Vine înapoi la tine, nu te las. Fii atentă. Ne-am pregătit așa, 3 variante, să vedem dacă le rețin și dacă poate să le cânte alături de noi. Începem cu vals, atenție. Aici avem un București, București, atenție. Cu brațele sus, București, până în spate! Atenție! Și voi! Și acum, hai să ne treaba cu ce foarte des să facă inspirație. Driblează, că așa ceva chestie de asta genetică din ADN, e o mișcare de asta. Da, așa și colegul meu donator. Prefăcutule! Da, pentru că urmează la tine. Nu știu de ce, dar România începe mișcare.